Îi spunem bun venit lui Teo Peter. Bună seara, bine v-am găsit și la mulți ani. Mulțumim. Pentru împlinirea vârstei de 2 ani. Așa, și să ne spuneți așa o săptămână întreagă. De asemenea, cel care ne-a scris mai are o felicitare pentru Alicia, pentru cele spuse săptămâna trecută. Iată că ascultătorii notează ce se spune și comentează după aceea. Domnul Teo Peter este în studio pentru că, în mod normal, ar fi trebuit să aibă loc astăzi prima seară de Rock My Heart, Rock in My Heart. Rock in my heart, așa. Rock in our heart, așa. Cum vrei tu să-i spui. Adică trebuia să rocăim în inimile noastre și nu s-a întâmplat. Și atunci domnul Teo ne va spune de ce nu s-a întâmplat și când se va întâmpla. Din păcate nu s-a întâmplat de data asta. Motivele sunt foarte obiective. Oricum, comunicatul de presă s-a dat în timp util în urmă cu o săptămână. Festivalul s-a amânat pentru 3, 4 și 5 decembrie. Principalul și cel mai important motiv a fost pur tehnic, pentru că setup-ul pentru acest festival nu este construit în România, este construit în Italia. Setup înțelegându-se partea de instalație. Partea scenotehnică. Scenotehnica și tot ce va fi acolo. Au trebuit ca să se refacă toată structura din aluminiu, pentru că ce avusesem noi ca schițe la început, în momentul în care ne-am dus la Polivalentă, nu era același lucru. Structura de rezistență era cu totul și cu totul alta. A trebuit refăcut din nou tot planul și am fost într-o întârziere, deși acum tot scenotehnica este gata, nu ajungea în timp util pentru show-ul acesta. Asta a fost motivul principal. N-a fost o tentativă prea îndrăzneață, 3 nopți cu 3 liste impresionante de artiști? Foarte mulți spun că este o tentativă foarte îndrăzneață. În urmă cu 2 luni jumate, oricum timpul a fost scurt, am primit o ofertă din partea unei agenții din Italia cu care avem un parteneriat pentru una dintre cele 3 serii. Și la un moment dat m-am gândit că am putea să-i luăm pe toți împreună și să facem un festival. Și atunci ideea a fost următoarea. Deoarece de 10 ani de zile n-a mai fost niciun festival în România, un festival rock de la Skip Rock 94. Așa este. Trupele românești de newcomers nu se știe absolut nimic de ele decât pe undeva printr-un underground foarte ciudat. Așa. Iar asta e soarta lor. Asta e soarta lor, iar din trupele consacrate românești, probabil puțin a avut șanse să cânte pe acea scenă cu legendele rockului mondial. Tot anul acesta coincide cu faptul că sunt 50 de ani de rock and roll în lume și am zis hai să îi dăm drumul să facem. E generoasă ideea, mi s-a părut extraordinară, mai ales că eu am aflat de pe un afiș și porma am citit într-un ziar și porma abia te-am întrebat pe tine dacă e adevărat ce citesc. E adevărat și plus că tot felul de povești în ultimii 10 ani, nu mai face nimeni un festival rock, acum sunt curios, uite, Teo Peter și cu gașca de nebuni organizează un festival, să vedem ce se va întâmpla. Da, ce se întâmplă 3, 4, 5 decembrie, nu e vreun sfânt acolo? Se pregătește lumea de petrecere? Pregătește e un cadou pentru sfântul ăla cu numele ăla pe care știi tu, Nicolae. Așa. E, ca să știu, am întrebat. Nu se duce până pe 21-22 decembrie, mai înainte, e mai 3, 4, 5, 6. Ne oprim la 5 decembrie, acolo se termină. Acolo se termină. Deci vor fi 3 seri. Da, singura modificare va fi că Twin Dragons, care trebuiau să cânte duminică acum, vor cânta în prima seară, iar Carl Palmer Band în ultima seară. În orice caz, amănunte despre festival și date despre rețetele de seară. Voi mai fi în emisiunile voastre și sperăm că voi ține la curent cu tot ce se întâmplă. Biletele rămân în continuare valabile. Care e prețul unui bilet? Prețul unui bilet pe seară este 200 și 250 de mii. Foarte rezonabil. Mai mult decât rezonabil. Extraordinar, chiar Sala Polivalentă. Și chiar vreau să se știe că poate mulți cârcotași, cum suntem o nație de mici cârcotași, vor spune că ceva este sub ascuns. Aici nu este nimic. S-ar putea ca noi să pierdem. Nici nu ne-am dorit să câștigăm, dar ne-am dorit să punem rock-ul acolo unde este, dacă vrem să intrăm în Uniunea Europeană, pentru că în jurul nostru și Ungaria, și Bulgaria, peste tot există festivalul de rock. La noi a dispărut cu desăvârșire. E adevărat. Și e păcat.
Ne plac și manelele, ne place și dance-ul, dar trebuie să existe și rock-ul. Vă plac vouă manelele? Bă, vouă, nouă... No, nu ne plac. Andrei, n-am vrut să jignesc pe nimeni. Da, dar ne plac vouă manelele. Așa, vă plac lor manelele, așa. 52% din populația tânără României, care oricum nu ne ascultă la această oră. Aș vrea să te întreb, pentru că am văzut acolo o deviză, legendele rockului, un subtitlu al festivalului, și că este vorba de Hendrix. Sunt 6 ghitariști, legende ale ghitării, așa, care vor aduce în seara de 4 un omagiu lui Jimi Hendrix, cel care de fapt a fost unul dintre ghitariștii care a revoluționat chitara electrică în maniera de a cânta, prin sunetele noi și prin tot ce s-a întâmplat. Părintele rockului modern. Acești ghitariști care la rândul lor sunt niște personalități extraordinare, nu le este rușine să recunoască că idolul lor și cel care a influențat se numește Jimi Hendrix. Așa că, dragi ascultători, ați aflat de ce astăzi nu se cântă, dar ați aflat și de ce se va cânta pe 3, 4 și 5 decembrie. Așa. Datorită lui Teo veți avea ocazia să-l auziți vorbind pentru prima oară în România la aceste microfoane pe unul dintre cei mai valoroși oameni ai rockului și are o istorie impresionantă. Oricum nu o să putem să spunem tot, poate mai rămâne ceva de povestit și data viitoare, dar cert este că e un eveniment și de media, dar și pentru iubitorii de muzică. Poate cei care se așteaptă la o seară de romanțe nu le vor avea. În această seară vom vorbi mai mult de rock, chiar și invitații autohtoni sunt din zona rockului, așa că s-a nimerit să fie așa. Eu azi am aflat că există această posibilitate. Spune-ne, Teo, ce mai e important de știut. Deci este foarte important de știut că unii dintre artiști, având deja biletele de avion cumpărate, alții le aveau reținute, ne-au contactat și au spus ok, tot avem biletele de avion, dacă e nevoie de noi și vă putem ajuta pentru că noi vrem să meargă rock-ul înainte, suntem acolo alături de tine să facem un marketing, să mergem la interviu, să vadă lumea că noi vrem. Dacă noi vrem, trebuie să vreți și voi. Și este fantastic că acești coloși ai muzicii, câțiva dintre artiști, au venit în România. Pur și simplu. Pur și simplu. Sunt niște oameni fantastici. Cred că noi suntem puțin defecți, ei nu cred că au multe defecte. Mă refer la atitudinea lor, nu la altele. Că și noi suntem, har Domnului, talentați cu carul românii, dar ar trebui să învățăm, un defect până la urmă. Da, ar trebui să învățăm puțin din felul de a aborda ei tot ceea ce înseamnă profesionalism și mai ales muzica nu este pentru ei o glumă, este o meserie pe care o fac cu mare plăcere și cu mare devotament. Ai vorbit atât de frumos încât s-au dat lacrimile, să te fac purtător de cuvânt al rockului. Stai să vedem după 28. Mă rog, aia e altă problemă. Îți mulțumim, Teo, pentru cadoul pe care ni-l faci. Vom asculta o piesă celebră din repertoriul lui Jimi Hendrix și după care va urma surpriza surprizelor, pentru că a fost prima surpriză că iată de Teo în studio și apoi va veni surpriza cea mare, pentru care deja v-am cam pregătit. Eu îți mulțumesc. Dragi ascultători, spuneam că avem invitat special, așa că permiteți-mi să încerc o ediție bilingvă, să nu fiți prea aspri cu mine, pentru că eu n-am mai făcut, eu am limba maternă maghiară, așa că mi-e greu să vorbesc în engleză, dar o să încerc să-i spun welcome to Mr. Carl Friedrich Kendall Palmer. Me. Thank you very much. That's your name. That's my name. But you can call me Carl. I can call you Carl. It's quicker. Because you're younger than me. I could be. I'm not too sure. You might just look very old. Thank you. Deci mi-a făcut un compliment, mi-a zis că s-ar putea să par mai bătrân decât el, sau foarte bătrân, dar i-am spus că ne putem tutui pentru că e născut în 20 martie 1950, the 20th of March 1950. So and how about you? What? 49. Oh, so 1 year. We have 1 year. Deci avem un an diferență. Baterist născut la Birmingham, in England. That's in the center of England, the heart. What kind of city is very industrial, lots of factories. Lots of musicians came from Birmingham. For example, the Moody Blues, Steve Winwood, the Electric Light. Artiști provin din Birmingham? Yes.
as I said, Electric Light Orchestra. Electric Light Orchestra. There was a group also called Roy Wood. Do you remember Roy Wood? Yes. Very famous, very good writer. I think he had something like 18 top 10 number one singles. Roy Wood, care a avut In England. 18 piese de top 10 numai în Anglia. UB40. They are from Birmingham. Yeah. UB40. It's a fantastic place. They said they are Irish. No, that's U2. You're close. I wanted to know if you are on it. That 1 year could make a difference. So I have to be careful. Okay, I tried. You keep taking the ginkgo. It's good for the brain. E foarte atent. Am vrut să verific dacă este pe fază. Într-adevăr, UB40, they played in Romania, you know? No, I don't know. You could be telling me a tale. No, it's Did true. they? Okay. At Brasov. Okay. Was it good? Very good. Did you go? Yes, Oh, that's good. I was there. Au cântat la Brașov, cei de la UB40. Acum e normal să îl întrebăm pe Carl Palmer prin ce trasee a trecut. You began as a drummer. No, I started on violin. And my grandfather was a început cu la vioară și pe urmă. Yeah, my grandfather was a professor of music at the Royal Academy. Bunicul era profesor de muzică la Academia Regală, vă dați seama. And I started with the violin, but I didn't enjoy the sound. And I discovered și a descoperit că it sounded better when I banged it. Și ea suna mai bine când dădea în vioară decât să cânte la ea. We decided maybe that was a hint, an idea that maybe I should try. You decided or your grandfather? No, I decided because I started banging the violin. So I decided. You destroyed it. No, it sounded good, but I turned it round and banged the back, and I liked it. Întorcea vioara și dădea în ea până când și-au dat seama că e mai bine să renunțe la. And that's how it started. And you started with drums after that? I went straight to drums after that, and my great-grandfather was a drummer. Străbunicul era baterist. And my younger brother is a drummer. Și un frate mai mic este baterist. And my father played drums as well, but not very well. Does anybody in your family works? We all work because we have to. We love to eat and take holidays, just like normal people. Am întrebat dacă cineva mai și muncește, dacă toți bat topere, dar le place să mănânce, așa că fac și acest lucru. I saw somewhere that at 11, yes, you began drums after you saw Salmineo. Salmineo, yes. Who is this? He's an actor. And? But maybe that's before your time, but he's a very good actor. Of course, before my time. He was an American. Yes. From actually an American Puerto Rican, and he was very popular in the 50s. In 1960, he made a film. Un actor american care a făcut un film în 1960 portraying a drummer, crazy drummer, called Gene Krupa. And the name of the film was Drum Crazy. Deci un film despre un mare baterist și filmul se numea Drum Crazy, adică nebun după tobe, probabil. And Salmineo looked like Gene Krupa, and he could also play some drums. So he was a perfect choice to make the film. A fost o alegere ideală pentru a face acest film, pentru că și semăna și chiar putea să și bată la tobe. My father took me to see the film. A fost cu tata la film. I was 11. And just something happened that day. I saw this film and I came out of the cinema. A ieșit de la cinematograf. And I said to my father, I know I want to do that. Și că atunci a luat decizia, știu că acum asta trebuie să fac, i-a spus tatălui. And he said, maybe you shouldn't decide yet. You are young. N-ar trebui să decizi chiar acum, că ești cam mic, avea 11 ani. And I said, no, I'm ready. I want this. Și a decis atunci și asta s-a întâmplat. And you did it. And now I have been, next year, I would have been a professional musician for 40 years. Are 40 de ani la anul de profesionist în domeniul muzical. But with the school, what happened? Did you go to school? I had to go to school. It was the law. But I would go to school and a trebuit să meargă la școală pentru că asta e legea. I left school when I was 15. A părăsit totuși școala la 15. Why? I started when I was 4. Yes. And I thought this was long enough. 11 years was enough. A considerat odată ce a început la 4 ani că 11 ani sunt suficienți.
And you feel something about it? I was offered a job when I was 15. S-a oferit o muncă to sing, to play in a band? To play. My singing you wouldn't want to pay me money for, but my drumming you would pay me for. Okay, Maybe I'll do that. Așa. Și nu o să vreau să-l ascult cântând, dar bătând la tobe, el face diferența între a bate la tobe și a cânta, bineînțeles. So I had the opportunity to leave school at 15, and my father said, well, if you can get the right job, maybe we'll look at it as a professional musician. And the right job was offered to me. So I left home. Deci a părăsit casa atunci când i s-a oferit șansa să muncească. And I moved from Birmingham to London. S-a mutat de la Birmingham la Londra. It was hard. I got a job immediately. Alone? Yes. Singur, a plecat de acasă. I had a job immediately to go to. I made an audition. A făcut o audiție, a fost testat și a fost angajat. I became a professional drummer. What is the name of the first band? I was a backing musician for a famous singer at the time called Chris Farlow. Yes. Chris Farlow had a #1 single. Chris Farlow e un nume foarte cunoscut, desigur cei care urmăresc fenomenul rock cunosc și cu el a cântat prima oară had a number at one 15. Yes, had a #1 single written by Keith Richards and Mick Jagger. Right. And he saw me play when I was 14. L-a văzut cântând la 14 ani, bătând la tobe și l-a angajat la 15 ani, a cântat cu el. If you ever want to work in London, come to me. Call me. So I kept his number. It's good to know. I left school. I called him. Are you ready? I said. He said, yes. Are you? He said, you have to come down and make an audition. I said, fine, I'm ready. I can read music. It's not a problem. Of course, it's not a problem, but you weren't a little bit afraid? No. Because it was a good chance to go on. Yeah, I needed the opportunity. And it was well paid? Fantastic. A fost bine plătit, l-am întrebat și a zis că e fantastic. I got paid the same as everyone else, which was, at the time, was £30 a week. 30 de lire pe săptămână. For 3 concerts. Pentru 3 cântări. And any more than 3, £10 a concert. Și orice concert în plus, încă 10. And you could live from it? Live? Fantastic. Really? That was the average wage for a normal person going to work. Deci asta era salariul mediu al unei persoane obișnuite, adulte, an adult. And of course. Of course. This was a professional band backing a professional singer who had had a #1 single. Deci so this was good money. Erau bani frumoși și totuși acompania un artist cu o piesă de top de locul întâi. I would like to help the people know you better. Yes. Să vă facem și pe dumneavoastră să o știți mai bine, ascultând o piesă dintr-o altă perioadă. How come you worked with so many people, for instance with Asia? What happened, Emerson, Lake and Palmer had finished in the year 1979. În 79 și-au încheiat activitatea în varianta Emerson, Lake and Palmer, pentru că de acolo vine domnul Carl Palmer. And I was 29 years old. Avea 29 de ani atunci. And I'd been working since I was 15 as a professional musician. So when Emerson, Lake and Palmer broke up, I didn't do anything for 2 years. N-a făcut nimic timp de 2 ani după ce s-au despărțit cei 3. I just built a house. A real house. To live in, yeah. Așa, a construit o casă ca să trăiască în ea. And then when my house was finished, I decided I would like to work again. După aceea s-a decis să cânte din nou, să muncească din nou. I was 31, so I called a few people and said I would like to start playing with another group, and I had many offers. A sunat mai multă lume, a primit mai multe oferte din partea muzicienilor. And the first offer was from David Geffen of Geffen Records. David Geffen, unul dintre cei mai mari producători de la casa de discuri care îi poartă numele. David Geffen owns the company DreamWorks with Steven Spielberg. Of course. And he called me and said, would you do this? I said, I'd like to hear what kind of music, and it was a fantastic time because it was the beginning, 1981, of MTV. Da, era chiar primul an al celor de la MTV care se nășteau atunci. It was a historical time. Of course. So it was perfect for me to come back and go again.
And that was the beginning with Asia. That was the very beginning, yes. But tell me, this name of... We'll talk about Emerson, Lake and Palmer a little bit later, because I wanted to know if it was a moment of... without any imagination for you, free, because you your own names for the name of the band. Yes. And it's very long for us to spell it anytime. Emerson, Lake and Palmer. Yes. The reason... Because I know you had some problems to choose a name. We had lots of names, but it seemed very logical or extremely logical to us at the time to use our names. It's not very good to do that, because if Palmer leaves, then it's no longer ELP. You see? But if you call the group Seahorse... Anybody can leave. And it's still Seahorse. Of course. But it was a time when you had Crosby, Stills and Nash. And Young. Emerson and Young. Emerson, Lake and Palmer. So it seemed a good thing to do. I think it was perfect because it was fresh. Și-au ales varianta aceasta. L-am întrebat dacă n-au avut prea multă imaginație când au ales numele celor trei. Era greu să decidă, pentru că dacă pleacă unul este foarte greu să înlocuiești cu aceeași inițială, ceea ce, din câte mi-amintesc, s-a și întâmplat la un moment dat, dar până la urmă s-a adeverit a fi o soluție bună. Deci, având în studio pe unul dintre cei trei de la Emerson, Lake and Palmer, ascultăm totuși Asia with the song You Choose. Yes. You know which one. Yes, I do. It's called Time Again. Ascultăm Radio România Actualități. Am primit și un mesaj de la doamna Violeta Ciubotaru. Este o mare admiratoare a trupei Emerson, Lake and Palmer și ar dori foarte mult un autograf de la dânsul. S-ar bucura foarte mult. A lady called for you. A lady. A lady. That's good news. Yes, that always helps. I guess. I get worried when too many men call. Yes, and she said she is an admirer of Emerson, Lake and Palmer, and she would like to have an autograph from you. Which one does she like the best? You. Of course. That's good. What a question. What a question. That's good. Well, you always have to ask. The problem is how we do it. How'd you do it? With the autograph. That's a personal question. It's a personal question. You said I can ask anything. Absolutely. Keep it friendly. You will I'll do anything. Yeah, absolutely. Autograph? Do you have her address? Don't. We should ask for an address. Doamna Violeta Ciubotaru, vă rugăm să vă lăsați adresa ca domnul Carl Palmer să vă dea autograful. That would help. Because there's a lot of people here in Bucharest, and I might send it to the wrong house. Yes, you're right. Într-adevăr, sunt foarte mulți oameni în București și în România în general și n-ar vrea să trimită autograful pe o adresă greșită. Why you decided to come even if you knew that will be no concert today? I knew you were here and I figured I should come. Deci a decis că vine în România, deși știa că n-are concert, pentru că a aflat că ne vom întâlni. And they told me the food was really good in Bucharest and I just had to come. That's and a it was good reason. Today. It was a good reason. A aflat că e și mâncare. What you eat today? I eat anything I can. A mâncat tot ce a ieșit în cale, pentru că e muzician și ei mănâncă orice. No, actually I'm very particular about what I eat. I'm very careful. Because I like to say yes. Yeah, I see. Arată foarte bine, nu-i dai vârsta pe care we have a saying in English. We say I am built for speed, not comfort. E construit pentru viteză și nu pentru confort, adică vă dați seama că un baterist nici nu se poate îngrășa. As a drummer you should be like Yes, you need to be. Even if I saw some drummers, British and American too, they had some weight. Yeah, I don't need too much weight. It's better not to have it. Not to have. Yes. Bateriștii sunt mai nervoși și mai agile așa și nu se încrașă prea ușor. We would like to know because you said something about teaching on Monday. Luni se duce să predea la o școală. What you do What there? happens is normally in the month of April every year I teach for the whole month. În fiecare lună aprilie a anului predă toată luna. And I make 3 different sections of teaching. Are 3 secțiuni speciale de predare. I teach maybe only 20 people at a time, but professional drummers. 20 de profesioniști deodată, bateriști. And I also make another teaching period where I just play to lots of people, maybe 100. Face demonstrații pentru în jur de 100 de persoane la tobe. As a demonstration only.
I guess. And then the last thing I do is I came up with an idea to actually teach deaf children to play drums. Învață copiii surzi să bată la tobe, ceea ce este fantastic. And How you do it? One of my sponsors makes small drums, hand Deci, unul drums. dintre sponsori face niște tobe mici de mână. So I can call up and I can order maybe 50 drums, 100 drums, 300 Face o drums. comandă de 20, 30, 50 de tobe. And what happens is I made a program, constructed a program where I could have 50 children in the Poate room, avea 50 de copii într-o încăpere. and the floor has to be wood. Deci solul trebuie să fie din lemn. And I make sure they all have very long drums which go on the floor. Deci tobele trebuie să fie înalte ca să ajungă până pe jos. They sit on the chair Stau pe un scaun and they have to play with their hands. and they feel. They feel it in their hands. Simt în palmă. They feel the vibration through the floor, și their simt feet. vibrațiile care vin din suprafața And I make de them lemn sit in a circle și stau în cerc so they can see everyone. și se văd unul pe celălalt. So I go 3 sections. Sunt 3 secțiuni This section. Look care at se me. uită, cei de la dreapta This. se uită și execută They play comanda. like this. Da. This section. Formă secțiunea din fața lui, Look face at me. aceeași exercițiu This. One beat. And One the- beat only. This section. și fiecare execută mișcarea în baza ceea ce vede și în baza ceea ce simte mai ales. Yeah, and it works very well. And then I have some cards like this. I hold up with numbers. Au niște cartoane pe care sunt trecute niște numere And I make a count like 1, Și 2, numără. 3, 4. And on the card it will say 2. și ei reacționează la They know on 2 they have to hit their la drum. ceea ce scrie pe cartonul respectiv, pe cifra pe care o văd scrisă pe carton și atunci lovesc toba. It's very interesting. So with the 3 sections, they can have a different number in each section. Și fiecare secțiune de copii, adică cele 3 grupuri de copii, pot avea bătăi diferite. Yeah. And I have 2 signs I You make. can have a concert like this. Some of my concerts aren't that good. Și poate face și un concert și a zis că unele concerte de ale lui nu sunt atât de bune. I always have somebody signing. We call it signing. Da, unii dintre ei vorbesc limbajul specific, But after 10 minutes, we don't need it. dar după 10 minute nu mai e nevoie. So your communication is through drums. Yes, I have 3 signs I make. This is louder, this is Are quiet. doar 3 semne pe care le This is aplică. stop, Ridică stop. mâna înseamnă mai tare, coboară mâna mai jos și face semn And this is să ne oprim. called, We I do play. this, rumble. No, everyone does this, rumble. Rumble. Louder, quieter. Da, Stop. Deci totul este în baza unei relații extraordinare pe care they are different ages, Yes, they are from 4 years old to 18 years de old. la 4 ani până la 80 de ani. They are profoundly deaf. They hear nothing. Sunt surzi cu totul, așa că chiar nu există niciun dubiu, nu So sunt I can swear hipoacuziți. all the time and no one hears me. Și el It's poate good. țipa la ei că nimeni nu-l aude. And it's a great They time. but they see you when Yeah, you they do. when you They scream. do. They do. They do. And there are, in England, it's interesting, there are 8 deaf schools. Sunt 8 școli pentru surzi. And I call them and say, would you like to bring some of your students? And we will make Și a a date. sunat, i-a întrebat dacă doresc să participe la această And școală. they organize the buses and they Și come. au organizat niște autobuze care vin în mod special for you and Yes. for Yes. lessons. Yes. Deci vin special ca să se întâlnească cu Carl Palmer. Mie mi se pare o chestie fantastică. It's really fantastic what you do. We also have a, You I made have, a recording on TV for I've made these several, lessons. every time I make a lesson with the deaf children, Când face lecțiile cu copiii the surzi, local television always televiziunea comes, locală and I always get transmite on the news at 6 o'clock. și apare la știrile de la ora 6. And Carl Palmer was here teaching the deaf children today. Deci, iată, există și o reacție imediată din partea media, adică este transmis și informat publicul despre ceea ce face. And it's so simple to do, and I just enjoy giving something back. E atât de simplu să faci ceea ce faci și e o bucurie să dai ceva înapoi. But 20 years ago you wouldn't do it. 20 years ago, I didn't even have the idea to do it.
That's it. And also 20 years ago, I was doing so much more work than what I do now because I had to. Now I don't have to. I can work when I want to work. Deci acum poate lucra când dorește. Acum 20 de ani era atât de ocupat cu ceea ce făcea și nici nu știa că poate face așa ceva. We'll have some news at 1 o'clock, so we can have a song we choose from Emerson, Lake and Palmer period. Which one and why you choose this one? We chose a piece called Knife Edge, which was on the very first album. Deci de pe primul album Emerson, Lake and Palmer. There's an interesting story to that piece of music. Would you like to hear it? Tell it. If it's short, the story, we can do it. Câte minute How fast do you want me to tell? Okay. Tell it. Quickly. Okay, right. Say it fast. Say it fast. Okay, the piece of music Knife Edge, when we played it, we recorded it. The piece we thought was an original piece of music. It was. But Keith Emerson had stolen some music from a composer called Janacek. Keith Emerson a preluat o anumită parte de la and the piece of music was ba-da-da-da-da-da-da, the beginning. Începutul era preluat de în altă parte. And he didn't think anyone would notice. Și el s-a gândit, Keith Emerson, că nimeni nu o să-și dea seama. But they did. But they did at the publishing house. And Boozy and Hawkes called up and said, this is not original. This is from Janacek. Și-au dat seama că piesa nu e originală. Can you send us some money? We said, yes, of course. And they sent some money? No, we had to pay them. Și a trebuit să plătească pe cei care au făcut piesa They wouldn't send us money. It was their music. We had stolen it. You send them. Of course. Și astfel au plătit pentru că nu era piesa lor. Because we used something of theirs. And I didn't know it was Janacek. I don't know who is Janacek. I've never heard of him before. Never mind. Now you know. But now we pay him, so he's a friend. Acum e un prieten pentru că acum îl plătesc. Vom asculta cât ne putem permite până la ora 1. A fost Emerson, Lake and Palmer cu Lucky Man. Noi în studio numai cu Palmer, fără without Emerson and without Emerson and without Lake. Without Greg Lake, but with Carl Palmer. How did you met with the two others? Cum s-au cunoscut cei trei? Keith Emerson had a manager called Tony Stratton Smith, and I got to meet Keith and Greg that way at the very beginning. And it was a good reaction when you first met? Dacă au avut o reacție bună când s-au cunoscut? Yeah. When you play a musical instrument, something happens which is kind of, I don't know if it's magic, but when you play with certain people, it feels really good. Deci când cânti la un instrument și există o comunicare, un chimism, atunci se simte acest lucru. And it felt really good when we first played, so we just thought, hey, this is something we should look at. And I was always very interested in being in a trio. Deci întotdeauna a fost preocupat să facă parte dintr-un trio. And they were going to be a trio, so that was okay, let's try. And we tried and it worked. And, și au încercat și au vrut să vadă dacă merge și evident că a mers. Why did you split? We broke up in 79 first, then we reformed in 1991 and finished in 98. We only like to work 8 years at a time. It was a P which wasn't you one time. Yes, there was Cozy Powell. That was because I was in Asia. Yes, I know. And I explained that for me, I couldn't come back into the group because I had signed a contract. Deci semnase un contract cu Asia și atunci l-au contactat pe Cozy Powell, cel care a bătut cu Emerson, Lake and P, adică Powell. And I couldn't leave and suddenly play with Keith and Greg. They said, oh, we want to go and play. I said, well, go and play with Cozy Powell. Ei au vrut să cânte, i-a zis, duceți-vă și cântați. It's not a problem to me. A lot of people say, well, why do you say that? And it's very simple. De ce a spus asta? Și explicația e simplă. If it meant that the Emerson, Lake and Palmer fans could see Greg and Keith playing this music, which we had written together. Deci dacă publicul, fanii mai ales, care i-ar fi văzut pe cei doi cântând piesele pe care le-au realizat în trei, but using a different drummer, folosind un alt baterist, it didn't make any difference to me. N-ar fi fost nicio problemă. Because I had recorded 17 albums. A înregistrat 17 albume. And they would be promoting the albums that I was playing on.
Astfel, ei ar fi promovat albumele la care el a muncit. And it's better to promote music than not to promote it. Very pragmatic thinking. Yes. No, I'm a businessman as well as a musician. E și om de afaceri, nu numai muzician, adică ce contează dacă era altcineva, dacă îi promovau mâncarea lui. This is not just a pretty face. Nu e numai o față drăguță, dar are și o gândire bună. I will tell them what you asked me about the audience. M-a întrebat puțin mai devreme dacă oamenii sună. Vă reamintesc 312 1054, 312 3558. Cel care va adresa cea mai spectaculoasă întrebare în limba engleză pentru Carl Palmer va primi un cadou special din partea noastră, dar poate fi și în limba română. Și domnul Nicu din Agiud a sunat special doar pentru a ne spune că e mare surpriză și a fost și este să-l audă pe Carl Palmer în emisiune. Look, a guy is very surprised and very happy to hear you now in this show. Yes. Who's that? Is anyone I know? No, I not don't yet. know. Right, No, okay. it's a guy called Nicu. Nico. Oh, right. It's a nice name. Is he coming to the concert on December the 5th? I think he will. Okay. If you'll invite him. Yeah, absolutely. Îl întreabă pe Nicu dacă vine la spectacolul din 5 decembrie și dacă primește o invitație, atunci vine. Deci, I told them that if they call, yeah, and they ask you something interesting, yes, they will have an invitation for the 5th of December. Absolutely. You agree? Absolutely. Deci el e de acord că nu dă de la el, dar Teo will give him. All right, fantastic. So, ask him when he comes to wave, so I know which one's him. Așa, și când este în sală, Nicu sau cel care obține să facă semne din mână ca să știe că el a fost. What is because usually the drummer is sitting in the back of the stage. I never allow that. I always come right to the front. That's I wanted to ask how you do that. It's simple. I just move my drums. Și l-am întrebat cum face, pentru că de obicei bateriștii nu prea văd publicul, you don't see the audience. But even with Emerson, Lake and Palmer, we were always in a straight line, really. Și că în mod excepțional, Carl Palmer are grijă să-și tragă tobele cât mai în față și să fie așezat în linie cu ceilalți doi. I've never understood why the drummers sit at the back. I think that's what I am asking for. I think it's because a lot of them are ugly. crede că mulți bateriști se așează în spate pentru că mulți dintre ei sunt urâți. You know. That's an explanation. That's all I can think of. No, but or maybe they're not good. Sau nu sunt destul de buni și atunci se așează în așa fel încât să nu fie văzuți. That's a good explanation. I never thought about it. But it could be though. I mean, I'm just, I'm always searching for new things. Caută să găsească o explicație, dar într-adevăr este una plauzibilă. Anyway. In the same time, I would like to know what you're working now on it. Because now it's a Carl Palmer band. Yes. You'd like to know about my band? Yes. Oh, I'm so pleased you asked me because it was such a long way to come. I was wondering when you're going to get round. That's the beginning of a good relation between us. This is going to last forever. I can feel it now. We have a phone. A phone? You'll need... these? Yes, okay. earphones. Oh, sorry, that's right. Yes, so... o să spunem bună seara. Hello. Bună seara. Hello, good evening. Oh, hello. My name is Isabella. Isabella? Yes. And I would like to tell you that it's a very, very nice surprise for us. That's a nice surprise for me, Isabella. Yes, yes, from me, because we always listen to this show, and we consider the people that come to this show our friends. So you are our friends. Fantastic. Listen, Isabella, I'm going to be here every night this week. Yeah? Yes. The show is only Friday. Is it? Oh, that's a shame. Well, we're going to change that. I'm working on that. You can come every Friday. I might come every day. I'll wait for Friday. Isabela a spus că prietenii programului nostru sunt și prietenii ascultătorilor, la care Carl a spus că atunci vine în fiecare seară, dacă este nevoie, și spune mai departe. I would like to ask you a personal question. Oh, please do. I love personal questions. O să-i pun o întrebare personală. Personal question. Nu foarte personală. I don't know you that well. No, try. You never know. First question is, are you married? Am I married? Yes. Dacă e însurat. I was divorced this year in February.
Really? So I am available. Yes, I'm Very available. nice. Yes. A divorțat în februarie, așa că este disponibil. It's Really? good to know, It's yes. true? No, it's very true. I was with my wife for 24 years, and she is my best friend, my Este cea mai ex-wife. bună prietenă, soția, după 24 de ani. Why you did divorce? To be a friend. No, I divorced her because we had got slightly different opinions on the way we should live the rest of our lives. Deci aveau diferențe mici de vedere asupra felului în care urma să trăiască următorii ani de viață. She wouldn't come to Bucharest, so I said, that's it. That's why. Ea a zis că nu vine la București și atunci No, she's a lovely woman. She's a lovely woman, E o doamnă excepțională. and we still run a business together, and she's like my sister. But Și au o afacere împreună, e un fel de soră. I will be very honest with you. Some things happen in life. You do sort of grow apart, but you're still in love with a person, but you're different, and that's all that happened. Și avem aici un mesaj, it's a message for you. So we are the reason for your divorce. We could say that just for this evening, yes. Deci putem spune și așa. Next question, Isabella. next question. Isabella, next question. Next, I do have a girlfriend, Isabella, and she is nice. Ooh, Și a new one, are yes. și el o prietenă, Isabella, și care e foarte drăguță. Yeah. I'm glad. Another question is, what is your favorite song? Your absolute favorite, not Emerson, Lake and Palmer song. Favorite song. It's hard to say a song, but I can tell you that I could say one of my favorite albums by an Are un artist. album favorit, nu are o piesă I think will favorită. probably be something like this. Will surprise you. It will probably be "Ark of the Diver" by Steve Winwood. You like it? Steve Winwood. Yes. Yeah? Are you too young and you don't know that, or am I too old and I've mentioned something you know? and- She is too young. Too young. I'm too young, Are yeah. you? How old are you? 29. 20. Oh, nice. That's a good age. I like that. Yes. I guess you do. Ți-a zis că îi place vârsta ta. Adică e like vârsta it too. ei, da. Yeah. So check it out. Ark of the Diver, Steve Winwood. You will love it. It's very romantic. O să căutăm acest album și îl We vom will. asculta. Yeah. Put it on when your boyfriend comes round and things will improve. Oh, he's not very romantic, my boyfriend. Isn't he? No, he said he's He's not not- he's not- romantic. He's I not thought romantic. this record might help. I thought. Atunci, dacă va asculta discul, va deveni romantic și atunci această relație va funcționa mult mai bine. Okay. Mulțumită, da? She will have an invitation for the 5th of December. Yes. Absolutely. There's plenty of room. With or without We'll send a him. car. We'll send a car. If he wants to come, he can. Yeah. Dacă vrea să vină și el, poți veni cu el. Dacă nu, atunci trimite Cal o mașină și o să fie foarte plăcut. Îți mulțumim mult, Isabela, pentru telefon. Mulțumesc și eu și Thank o you. emisiune frumoasă în continuare. Mulțumim, sărut mâna. Thank you, Thank bye-bye. you. You're more than welcome. It was a very nice discussion about, you see, I didn't ask you about your marriage and the ladies I know, there wanted you to go. know. Absolutely. So, you see? Women like to know about things like that. I guess they do. A fost Isabela. Dacă mai este un telefon de acest gen în engleză sau în limba română pentru Cal Palmer, profitați de ocazie, pentru că avem istoria prezentă în studio și nu se întâmplă foarte des. Can I ask you if you will come back to our show in December, before or after your show? I think, yes, it's possible. I'm actually going to fly into Bucharest on the 4th. The concert is on the 5th. So I'm here. Maybe you need some sleep. Maybe, yeah, I could sleep here. Of course. We'll bring the bed round and... Of course. Poate că va dormi aici în studio. Tell us about your band. My band is a three-piece band, a trio again. Tot un trio este și trupa Cal Palmer Band. I decided that it would be an ideal opportunity to play with guitar players rather than keyboard players. Și au considerat că e mai bine să cânte cu chitariști decât cu oameni care cântă la clape, la keyboards. And my biggest problem was finding musicians who are young and could play this kind of technical, progressive rock type of music. Și a avut o problemă în a găsi chitariști tineri care să poată aborda rockul, să spunem, mai special, mai progresiv pe care îl abordează. And I managed to resolve the problem by actually using musicians who are actually teachers, who understand how this music is put together. And the two people that work with me, Dave Marks on bass guitar
Sunt cei doi cu care lucrează la chitară bas, Dave Marks. And Paul Bielatovic on lead guitar. A real English. From Poland. Polish ancestry. Right. Both of them teach music. Amândoi sunt profesori de muzică. One of them teaches in the center of London at the Guitar Institute. Unul dintre ei predă la Institutul de Chitară. And the other one, Paul, teaches at the newest Academy of Music Cea mai nouă Academie de Muzică. In the south of England, in a town called Brighton, which is about an hour and a half la Brighton, south of London. În sudul Angliei și nu departe de Londra. And they're very young, they're 25 years old. Au numai 24 de ani și 25 de ani și deja and teaching so young. Yes, they are just expertise in their field of what they do. You have to understand that when you learn an instrument today, there's lots of material to choose from. DVDs, videos, books. When I was young, that wasn't there. So when somebody learns an instrument now, their progression is quicker. Deci astăzi când învață cineva să cântă la un instrument, operațiunea se petrece mult mai repede pentru că acum sunt atâtea dispozitive tehnice pe care la vremea lui nu le aveau oamenii care făceau muzică. You have a question here. Yeah. Which are the new alternative rock bands of young musicians that you like or you just noticed like being particular? There's a couple of bands that aren't necessarily great players. Deci, care sunt trupele noi pe care le-a remarcat din noul val? But they have a kind of attitude which I can hear in the music. Deci au o atitudine, nu neapărat sunt trupe nemaipomenite. And the one band that I like is Blink 182. Deci Blink 182. And the other band is Green Day. Green Day. They have a new record now. And my daughter Idiot. Yes. Something about Idiot. It just came out about a month ago, I think. Right. And my daughter introduced me to this band Green Day about a year ago. How old is your daughter? My daughter is 21. Deci fiica lui are 21 de ani. And she's studying domestic pharmaceutical science. What? She's studying to be a pharmacist, but developing medicines. Deci va fi farmacistă. A pharmaceutical science. Deci științe farmaceutice. She's clever. She takes after her mother, not me. Deci e inteligentă și nu seamănă cu el, ci seamănă cu mama. Your ex-wife did the same thing? No, my ex-wife didn't do anything like that. She's more of a business person. Deci persoană de afaceri, femeie de afaceri, ca să nu zic altfel. And my girlfriend is too. My new girlfriend runs a very big company in England. That's a mail order company. If you know what mail order? I know. Yeah, I know and it's a very big company where they have 7 catalogs a year, which is unheard of. Deci este noua lui prietenă, este tot om de afaceri și este la o mare firmă de transport poștal. And she accepts your life being all the way, all the time. She has no problem with it. You have to understand that really, I don't really work more than 6 months of the year. Deci nu lucrează mai mult de 6 luni pe an. To be honest, but it's not 6 consecutive months. So it might be 3 weeks here and a week off, 2 weeks here, 2 weeks off. Nu lucrează non-stop, ci lucrează cu pauze. So she has time to see me. Și are timp destul să se întâlnească. And every time I see her, I make her feel okay. She feels good about it. And you feel good about what you do. Absolutely. Da, și el se simte bine cu ceea ce face, așa că este... Everyone's happy. Toată lumea este fericită. Mai avem, we have another message from Timișoara. Maybe you heard about... Timișoara? It's a very nice city in the west of the country. I have an apartment there in Timișoara. Really? For weekends. Very nice. E plin de glume. Tell us about this trio you have now. Yes. You play another kind of music you played till now. Who's composing, or you take some other
pieces from the classical music. We've basically taken a lot of classical musics. A lot of them have been recorded before by Emerson, Lake and Palmer. Deci unele dintre piesele pe care le cântă cu trupa lui au fost înregistrate. There are some which haven't been recorded by ELP. For example, I play Carmina Burana by Carl Orff. I play the Scythian Suite, Enemy God by Prokofiev. Deci cântă preluări din muzica clasică. We also play a piece of music that I wrote with Joe Walsh from the Eagles, a piece called LA Nights. But it was on the Works Volume 1 album from ELP. It was on my side. Track deci era chiar pe partea lui de album, de pe Works. So it's an instrumental band. E o trupă instrumentală. We don't sing, and it's really, the music I think is kind of intellectual. It's for people who want to really just listen. Deci e pentru oamenii care chiar vor să asculte. Yeah, there's no jazz. Nu e jazz. It's progressive rock instrumental music. Deci rock progresiv instrumental. Played with high caliber musicians. Deci cu interpretat de artiști de mare calibru. You are the only one who tell us what you play, because usually the musicians, they say, I can't tell you what I play. I have no definition for my music. Well, I do, because my music because definitely... you're a teacher, yeah, now you can say. I can say. And yes, I think it's a brain, if you have to have a brain, really. And use it. Yes, and use it helps. Într-adevăr, it's another question. If you have something in common with Robert Palmer. Robert Palmer. It's a coincidence. Robert Palmer, I have nothing in common with him because he's dead, and I don't want to be in common with him at the moment. I guess Robert Palmer nu mai trăiește și nici nu vrea să aibă nimic în comun, but it's a coincidence of name. Only the same name, yes. My name, in actual fact, it's not Palmer. And? My name is Kendall. But it wouldn't sound... I told you, Friedrich Kendall. But it wouldn't sound right, would it? Emerson, Lake and Kendall. I don't think so. Emerson, Lake and Palmer is better. Now that you say it, I can say you're right. We have what we call in English a double-barreled surname. So my name is really Carl Kendall Palmer. But Emerson, Lake, Kendall Palmer was too long. It's too long. I took the Kendall away. It was enough. Yeah, it's enough already. Yeah. Enough already. Deci, cred că ați înțeles, nu e nevoie să traduc, de ce are numele așa, pentru că suna mult mai bine. Doamna Violeta Ciugotariu, did he competed in any drummer international contest for the title of the drummer of the year sometimes? If you go into my website, dacă mergeți pe site-ul which lui, is www.carlpalmer.com, site-ul lui Carl Palmer, you will see a list of awards that I've won from the year. Are o listă de premii from 1970 din 1970 till now to 2002. Până în 2002. But one of the competitors you remind. One of the best you had in your competition. Do you remember someone? In a competition? Yes. I never had a competition. The question was if it was an international contest for drummers. Yes. Would I be there? It's a competition. Yes. I've never been in an international competition for drummers, though. No? No. Never? No. Why? Oh, because I don't have to do that. When you were younger? No, never did Much younger? People voted for me, but it wasn't a competition. That's the way. Deci n-a participat la competiții, dar publicul l-a votat și a ieșit pe locul întâi. Yeah. You were number one, I remember. Yeah. That I know. On my website, I have a list of awards where people have voted me being number one. Publicul l-a votat într-un loc întâi, dar n-a participat la concursuri. The question was about competition. Yeah, and all of these people were my friends and they voted for me. Deci toți oamenii care, fiind prietenii lui, au votat pentru el. Do you like some other drummer in the world? Yes. One of my favorite drummers was Buddy Rich. I-a plăcut foarte mult de Buddy Rich. And I liked Ringo Starr because he was very rich. Just for that. Yeah. Și le-a plăcut de Ringo Starr pentru că e un joc de cuvinte, că era foarte bogat, dar nu pentru că he wasn't a big drummer anyway. He was good. He was interesting. He was nice. He was interesting because he was left-handed. Era interesant Ringo Starr pentru că era stângaci.
But he played a right-handed drum set. Și cânta la tobe de mâna dreaptă. So, some of the rhythms came out sounding slightly different. Și sunetele sunt diferite din acest motiv. That was just for the drummers out there who would like some information. That's good information anyway. Domnul Octavian Popa este acum la telefon. Morning. Alo? Good morning for you and Mr. Carl Palmer. Good morning. This moment will become a legend for me. Become a because, legend. Oh, that's good. I will tell to my children Yeah. that sometime Right. Well, that's nice to I've know. spoken with Mr. Carl Palmer. Yeah, it feels good, doesn't it? He's on the road somewhere. And a little joke, I hope the piece of... Are you on the road? Or Sir Elton John, it's not dedicated for you. I mean, Candle in the Wind. Candle in the wind. Okay, well, whatever. If you're happy with, are you on the road somewhere? No, but it was a good joke about Yeah. Kendall. Ah, got it. Yeah, Kendall. I A candle am and a on candle. my way back home. Don't get I was lost. in Bucharest, but now I'm going to Cluj-Napoca. Right. Candle and Kendall are completely different words, but I understand No, it. but it sounds. I know it sounds close. It sounds close. It sounds very close. It's a said it Romanian was a joke. little It's joke. not. I understand. It's not an English joke. The thing is, when you say candle in the wind to an Englishman, unfortunately, it's not so funny because... Și nu e plăcut să-i spui unui englez candle in the wind. That's what I said, No, a no. little joke, and I said that I hope the piece was not dedicated for you. No, because it was dedicated to Princess Diane, who Of died. course, of course. Dar Of și course. de obicei dedică persoanelor care nu mai sunt. But Și da. I appreciate the joke. It's nice to get them at 1:30 in the morning, especially from somebody like yourself. Apreciază gluma. Okay, I have to ask you something. Oh, please do. Take your time. Take your time. No, I'm not in a hurry. That's good. No, noi suntem. Spuneți. I have to ask you, I leave Sunday If you morning, so will- you've got plenty of time. if you will come back again and again in Romania, if you will have a... Yes, of course. I'm going to buy an apartment here. I'm staying. I'm going to be here every Friday. You must listen to the show every Friday. Va veni în fiecare vineri. I have to be honest and to tell you something. When I'm at home Yes. on Friday and at this hour, Yes. maybe I'm playing darts with my friends or snooker, or maybe I'm sleeping. But every Friday I'll come back, or I am on my way back home. Yes. I listen to this. Well, that's a damn good idea, and you must keep listening. Yes, I have to go to work every Friday Do to you? Bucharest and to come back at home Right. to listen to this. So you just work one day a week. That's a good job you have. You must make lots of money. No. A reieșit că lucrează numai o singură zi. În orice caz, pentru cei care nu știu despre ce e vorba, ascultați Radio România Actualități, pentru că That's only the ar cherry trebui on the să mai cake. dăm câte un jingle din când în când, pentru că poate lumea crede că I tell them that they are listening to a Romanian radio. Yes. Anyway. Yes. Anyway, It's good to know. It's very good to I know. have to thank you very much No, thank you. to let me talk with. It's a great pleasure for me to hear you. No, the pleasure is mine and Lovely. all of the listeners. Okay. Mulțumim foarte mult, stimate domn Octavian Popa, și mulțumim și pentru această intervenție Eu vă plină de umor. mulțumesc și mulțumesc lui Teo Peter nu numai pentru ceea ce vrea să fac acum, de câte ori mă gândesc la Teo Peter, Costi Cămărășan, Paul Ciuci, Vladic Nezevici He's a fan of și Leluț his. Vasilescu, vechiul compact care pentru mine a fost un adevărat plasture. Și așa și rămâne, nu neapărat plasture, dar... Nu, cred că ați înțeles ce vreau să spun. Sigur că da, sigur în că da. vremurile acelea când nu ne erau permise prea multe, era un adevărat medicament, un drog. Aș fi preferat ca tinerii din ziua de astăzi să consume drogul rock. Exact. Rock as a drug. Oh, as a drug? Yes, That's good. it's a good drug. Absolutely. The rock music is a good If drug. that's the only one you take, that's perfect. The only one. Cred că din punctul ăsta de vedere poporul român a adoptat rockul într-o formă He said that the Romanian people choose this drug before Fantastic. the 90s. They're clever. Not the real drug, but the rock drug. Fantastic. pentru că, dacă vă aduceți aminte, au fost multe reportaje care au prezentat fenomenul rock. Yeah, Corect. well, life is a drug, so you know that's what it's all about.
Yes, Because if you're not here, you miss it's Roxy music. Roxy music. That's yes. Life is a drug. I love it. I love it. Mulțumim pentru telefon. Eu vă mulțumesc. Trebuie să îl lăsăm să se și odihnească astăzi. Multă sănătate și drum bun. We listen to a piece from your record, Carl Palmer Band. And this is a piece of music which was written by Prokofiev. O demonstrație It's de from the ceea ce poate face o and trupă it's de called trei oameni. Enemy Three God. people, really great sound. Thank you. And real speed. The guitar players, very good. They're lovely. They're excellent players. And you are touring usually with them? Yes, I tour. Face turnee de obicei? I tour. Clubs or real tours? We play a selection of art theatres and clubs, and I do some festivals. Deci merge și la festivaluri, merge și în cluburi. We play approximately 50 concerts a year. 50 de concerte pe an, it's enough. Yeah, and I teach maybe 20 days a year. Și alte 20 de zile predă. So that's where we get the 6 months from, really. Deci de aici ies cele 6 luni pentru activitate. Sigur, sunt încă foarte multe lucruri de spus și de povestit cu Carl Palmer, e și un partener extraordinar. I hope we'll have the chance to talk again next time. Absolutely, I'd enjoy to come back. And I'm sure the people would ask a lot of questions about your music. And well, I'm looking forward to playing for them. I really am. Tell us about your meeting with Mick Jagger, because he's a real legend yourself. So it was very brief. Know. To be very honest with you, just once you met? Yes, because I was in the studio and the singer that I was working for, because I was a backing musician, was recording, and Mick Jagger was going to be producing. And he just came into the studio and he checked the amplifiers and he looked at the drums. Mick Jagger a intrat, a verificat lucrurile, a verificat and the only thing I think we talked about, he wanted the bass drum to have lots of cushions inside, so it sounded very dead. Să suna foarte sec. Și atunci asta a fost singura discuție tehnică cu Mick Jagger. And that was it, really. And you never met on different stages, different concerts? No. Never? He just was in the studio because he was producing. No, but it's 30 years of being in the show business. You yourself, 40. Yes. And himself and yourself. I never met... nu s-au întâlnit niciodată, deși... No, the only other time that I met Mick Jagger was 3 years later, in 1968, when I was 18, la 18 ani, I was in a group called The Crazy World of Arthur Brown. It's a great band. And with fire. Yes, I am the god of hellfire. Fire. And I was rehearsing in a studio that belonged to the Rolling Stones. Și atunci au făcut repetiții în studioul grupului Rolling Stones. And Mick Jagger came in one to order a minicab, a taxi. Și a venit și să comande un taxi. And he was in the reception. Și asta a fost tot. But that's all. He didn't remember me, and so I remembered him because he's famous. And that was it. El își amintește de el pentru că ăla e faimos și invers nu s-a întâmplat. But what's generally the relation between the artists in your country with the same generation? It's pretty good. I mean, the English people, to be very honest with you, are quite reserved, you know. They're cold. Kind of reserved is a nicer word, you know. Nicer word, yes. Deci sunt rezervați, nu sunt reci. And so I don't really have a lot of musician friends. I have acquaintances. Are cunoștințe, dar nu prieteni în lumea muzicală. Yeah, so it's good to know. I think it's also good not to have too many musicians as friends. Deci e bine să nu ai prea mulți prieteni. I enjoy having people who do different things, just so I can have a different oamenii perspective. Care fac altceva, ca să mai discute și despre altceva. Because if I'm with musicians all the time, I talk about nothing but music, and it's not enough. Nu e destul să vorbești toată ziua numai despre muzică. Mai avem un telefon, the last call for you. Domnul Vasilescu din Sinaia. Bună seara. Hello. I want to ask you 3 little questions. First, do you like Russian ballet? Russian ballet? Yes, I do. Because you played Prokofiev. Yeah, yes, I do. I mean, I'm not.
Îi place baletul rusesc. I'm not completely familiar with everything that's happened with the ballet, but I want to ask you questions near 1 hour and a half before that time. Aha, I see. Deci așteptați mai de mult cu întrebările. No, in my brain I put it. Oh, did you? Oh, that's okay. Well, now you've asked me, and yes, I do like ballet, yes. Do you like Tarkovsky? Dacă îi place Tarkovsky, it's a director, movie director. I'm not that Russian movie director. I'm not that familiar. I must be very honest. Nu este în temă. But Richard Dreyfuss, doctor? Yes, I do, yes. And I like cornflakes and coffee and popcorn. And popcorn. Do you like to play chess? Chess. You know, I don't really play chess. I have to be honest with you. I should learn the game of chess. But I'm a very good fencer. I fence, a screamer. Me too. I understand. Yes. I want really? to... Saber or foil? Foil. Fine. I want to see... Next time we fence. We fence. Acum am stabilit cu Carl Palmer că data viitoare facem un asalt de scrimă, pentru că am aflat acum că am făcut și el scrimă, am făcut și eu. El a fost, have been the bronze medal in Spain for saber. For saber. Saber. Okay, it's good because on that day there was only 3 people turn up. So. Da, și and I want to... a luat locul 3 la Sabie în Spania. Da, ascultăm. And I want to admire you like a drummer. Yes, thank you. Also like an actor. Thank you. Because I believe that you also like Richard Dreyfuss. And goodbye, but I stay with you. Okay, goodbye, and I'll be with you one day. Probably. Very nice. Mulțumim, domnul Vasilescu. Okay. A fost un set de întrebări interesante. I didn't know about fencing in your career. I also went to acting school. And I did very well. And I was offered certain things in Los Angeles every February. They have what they call pilots, which is mini-series. Deci mini-seriale, acele pilot care înainte de a se lansa un ciclu de serial. And you played in? No, I was being managed by a woman who managed David Cassidy. Deci a fost impresariat de aceeași doamnă care se ocupa de David Cassidy. And I was going to acting school for 3 luni am mers la școală pentru pregătire. And they said I should stay in Hollywood and try my hand because I would be very natural. Și că ar fi foarte natural. But what happened was I had a record contract. A avut un contract de disc. Come through from the Bertelsmann Group in Germany. Deci un grup celebru pe care îl auzim foarte des în România în ultima vreme. And they said, "Would you make an album?" And I said yes. L-au întrebat dacă vrea să facă un disc. Because first of all, I am a musician. Pentru că în primul rând este muzician. But I lived in LA for 6 months. So am stat 6 luni în Los Angeles. Everyone who lives in Los Angeles goes to acting school just to find out. Deci toată lumea care merge acolo merge la școală să se pregătească pentru actorie. Also the women were very nice. That's why I went really. I think I can understand that. Yeah. Even if it's hard. It was hard then, yes. Deci mai curând am mers acolo pentru că erau femei frumoase și mai sunt. Bănuiesc că altele nu tot aceleași de atunci. And with the fencing, it's true? Yes, it is true, yes. I fence really only saber, but whatever I will foil, that's fine, or epi, whatever you want to do. We will talk about it, we will do it. Yeah, and we'll work it out, yeah. Okay. Deci am stabilit că on the 5th of December we'll have the opening of the concert short fencing. And we could fence on the radio. Even then. They could hear it. Da, deci am putea face un asalt de scrimă chiar la radio. Cred că ar fi primul asalt de scrimă la radio transmis în direct. Yeah. O să-l invităm și pe Octavian Vintilă, care este scrimeur de profesie și o să transmită ce vom face noi. Be like having a juggler on the radio, wouldn't it, really? Yeah, right. Vom încheia această întâlnire extrem de plăcută cu Carl Palmer cu o altă piesă, We Choose for the End of Our Show. Yes. Piece which was actually written for guitar by Joaquin Rodrigo, Spanish. A fost scris de un compozitor spaniol. And the title is Canario,
And I lived in the Canary Islands for about 24 years. They're just off the coast of Africa, off the west coast of Africa. And this is a piece of music about those islands. It's called Canario by Rodrigo. We thank you very much for this night. Thank you. And hope to see you in December. Absolutely, and you will. We are looking for meeting you on the stage this time. I think that would be the next time. Mulțumim foarte mult lui Carl Palmer și lui Teo și așteptăm noutăți. Cred că se anunță un spectacol extraordinar sau un ciclu de spectacole de 3 nopți de rock adevărat, așa cum și-a propus Teo și cei care îl ajută, sponsorii, prietenii și chiar și noi.